Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina și ca de obicei mă bucur să vă am alături la fiecare lectură. Azi voi face o lectură specială pentru un eveniment astrologic special și anume avem alinierea a 7 planete. Cei care deja mă urmăresc de ceva vreme știu că am făcut la momentul respectiv, nu de mult, lectura o puteți găsi pe lista Tarot 2025, alinierea planetelor, dar de data aceasta avem o mare aliniere de planete. De ce? Planeta Mercur se adaugă la celelalte 6 existente, iar acest fenomen este unic și nu va mai avea loc, din păcate, decât peste multe secole. Undeva în anul 2492 va mai avea loc această aliniere de 7 planete. Ce înseamnă asta? Asta reprezintă o ocazie unică, o ocazie unică de a manifesta dorințe. E oportunitate de a cere Universului ceea ce noi ne dorim fiecare în parte. Desigur, e ca o invitație. E ca o invitație din partea Universului de a reflexiona, de a lăsa în urmă ceea ce nu ne mai servește și în felul ăsta de a ne deschide către noi posibilități, către noi șanse. Știm foarte bine că Universul are o multitudine de forme de a ne vorbi. Această aliniere este una dintre ele și este o modalitate de a ne aduce aminte că putem mai mult, că putem să ne dezvoltăm, că mereu există loc de mai bine. Și să nu uităm să visăm, să nu uităm să visăm la lucruri mărețe, la lucruri mari, pentru că stă în puterea noastră. Cu ce vine această aliniere? Păi vine cu Venus, prima planetă. Un Venus care ne va îndemna să ne punem în ordine relațiile, atât sentimentale cât și cele apropiate, și să ne punem un pic în ordine, poate, aspectul nostru fizic, felul în care noi arătăm, să nu ne mai plângem de milă și să începem să lucrăm la propriul nostru corp. Marte, de asemenea, vine cu acțiune. Se pare că e momentul să luăm inițiativă și mai ales pe partea asta muncii, pe partea proiectelor sau a pasiunilor, da? Să începem să acționăm, să ne punem pe treabă. Jupiter desigur ne îndeamnă să începem lucruri noi, pentru că acum e un moment oportun, acum e un moment extraordinar de a începe lucruri noi, pentru că energia Universului întreg ne sprijină. Saturn, de asemenea, ne spune: domne, trebuie să vă organizați-vă un pic mai bine, în așa fel încât să stabilim acele baze solide în anumite proiecte care sunt importante pentru noi, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Uranus, desigur, vine și el cu momentul de a ieși din zona noastră de confort, de a ieși din acea rutină în care ne-am blocat poate de prea multă vreme și a ne deschide, da? Să lăsăm anumite tabieturi nocive, anumite lucruri, obiceiuri care nu ne-au adus nimic bun, poate, până în prezent. Neptun, desigur, Neptun este, cum să spune, vine cu o puternică influență neptuniană care ne aduce intuiție și efectiv aș spune că visele vor fi foarte mult influențate de către Neptun. Este un moment în care ar trebui să ne ascultăm vocea inimii, să ne ascultăm vocea intuiției ce ne spune. Și desigur, ultima planetă care se va atașa acestor 6 deja existente, pe care le-am enumerat un pic mai înainte, e vorba de Mercur. Mercur vine cu acea comunicare și felul în care ne relaționăm cu ceilalți. Se pare că Mercur are o influență destul de mare, un impact foarte mare din punct de vedere emoțional. Așa că asta ne va ajuta să ne relaționăm cu ceilalți de o manieră un pic
mai diferită decât am făcut-o până în acest moment. Probabil că vom fi un pic mai emotivi, un pic mai empatici, poate vom reuși să înțelegem un pic mai bine pe celălalt, lucru care poate nu l-am făcut până în prezent. Și eu aș mai spune așa, pentru cultura generală, pentru toți cei care poate aveți aceste zodii prin preajma voastră, Berbec, Rac, Scorpion, Pești și Săgetător vor fi zodiile care se vor simți sau care vor resimți, mai bine spus, mult mai accentuat acest fenomen al lui Mercur. Da? Asta în cazul în care aveți aceste zodii lângă voi. Iar în ceea ce vă privește pe voi, strict pe voi, dragilor din Fecioară, trebuie să vă spun că această alinieră planetară din 28 februarie vine cu un moment de organizare și de claritate. Se pare că în sfârșit vei reuși să-ți dai seama, să te lămurești cam cum stau treburile și să vezi exact ceea ce este prioritar pentru voi. Și acum, haideți să vedem energia voastră. Energia voastră este energia vieții. Fix așa se numește. Și avem numărul 18, care poate însemna ceva pentru voi, în mod particular. Dacă nu, ca și din punct de vedere pitagoric, avem un 9, care este un număr spiritual. Este un număr care ne vorbește de compasiune, ne vorbește de generozitate umană, dar în același timp ne vorbește și de fructificare și de tot ceea ce înseamnă energia vieții. Se pare că sunteți un pic mai altruiști, da? Să vă gândiți un pic mai mult la celălalt decât la voi înșivă, sau poate recoltezi ceea ce tu ai semănat până în prezent. Cumva, pentru mulți dintre voi apare acea nevoie de a concluziona, de a închide un anumit capitol din viața voastră și de a te pregăti pentru noi etape. Iar această zână dătătoare de energia vieții spune în felul următor, că fericita zâniță a răsăritului îți aduce atât de multă energie a vieții și îți readuce aminte să strălucești, pentru că lumina ta va scoate din umbră, va scoate din întuneric tot ceea ce trebuie vindecat. Este un îndemn poate de a, cum să spun eu, de a profita din plin de toată această energie a atâtor planete, în așa fel încât să nu uitați, poate, să străluciți, să nu uitați ce valoare aveți, să vă valorați poate mai mult, mai bine, și asta vă poate ajuta să vindecați poate anumite răni pe care le-ați tot cărat după voi de prea mult timp. Haideți să vedem ce ne spune pe plan profesional tarotul Oșozun. Și se pare că din punct de vedere al muncii cu acest rege de monede, cineva e posibil să te fie ajutat în trecut să obții poate, nu știu, ori vreun job, ori să obții vreun beneficiu la locul de muncă, sau poate chiar voi ați fost foarte siguri pe voi, foarte ambițioși, și eu zic că poate ați reușit, nu știu, chiar să ghidați și pe alții cu ajutorul banilor. Ceva legătură, nu știu dacă ați fost cumva să vreți să vă asociați poate cu cineva, sau poate ați reușit să rezolvați într-un mod fericit o anumită problemă relaționată cu munca într-un trecut nu foarte îndepărtat. În prezent îți dați dovadă de foarte multă înțelegere. Avem un paș de cupe care îmi spune că lucrurile parcă se îmbunătățesc și e posibil ca unii dintre voi chiar să, dacă nu ați primit, să primiți poate un apel foarte important. Poate în urma unui interviu,
sau poate așteptați ca foarte curând să semnați poate un contract sau o înțelegere. În general, pajul de cupe aduce vești bune și unii dintre voi ați înțeles că de fapt nu sunteți constrânși de absolut nimic. Sunteți liberi oricând să avansați sau să faceți ceva, ceea ce voi vă doriți din punctul ăsta de vedere al carierei. Într-un viitor nu foarte îndepărtat, amabilitate și avem un 2 de cupe, dragilor. Lucruri bune. Se pare că sunteți apreciați și veți fi apreciați, vă veți da seama de valoarea voastră, iar cei care sunteți poate în căutarea unui job, veți avea șansa de a găsi ceva de muncă foarte benefic. Și va fi ceva care va fi exact mănușă pentru voi. Ceva ce voi știți să faceți foarte bine. Iar asta mie îmi spune că aduce foarte mult echilibru în ceea ce privește viața voastră profesională. Iar dacă nu vorbim de un nou job, putem vorbi de pur și simplu de o înțelegere mult mai bună cu șefii, cu colegii, poate. Haideți să vedem pe partea asta a bănuților. Pe partea bănuților avem un 7 de monede care vorbește de răbdare, într-un trecut nu foarte îndepărtat. Se pare că ai avut succes, ai avut câștiguri, nu ți-a plăcut să pierzi timpul în lucruri în care nu ai văzut rezultate materiale, în mod special. Și la un moment dat, totuși ai avut un dram de răbdare ca lucrurile să se desfășoare cumva în ritmul lor, din punct de vedere financiar, sau poate vis-a-vis de o anumită situație financiară. În prezent avem un 5 de spade, se face o anumită comparație. Se face o anumită comparație ori între două situații materiale, ori poate să fie o situație în care ești un pic în dubiu. De ce? Pentru că un lucru are rezistență în timp, pe când celălalt are flexibilitate, dar nu are aceeași rezistență în timp pe termen lung. Și cumva parcă ești un pic în dubiu. De asemenea, acest 5 de spade mie îmi spune că unii dintre voi e posibil să treacă prin, cum să spun eu, printr-o situație ușoară de dezechilibru financiar și unii dintre voi chiar se gândesc să vândă ceva ce nu vă mai folosește. Și parcă sunteți cumva în dubiu, domne, ce fac? Vând ce este foarte vechi, dar care are valoare mare, sau vând ceva relativ nou, dar care e cumva mai flexibil, îl pot muta de colo-colo. Viitorul și ne-au căzut două cărți. Avem un 5 de bâte, înseamnă totalitate. Se pare că, nu știu, ori pentru a rezolva o anumită problemă materială va fi nevoie de ajutorul altor persoane. Sau va trebui să vă bazați pe ajutorul altor persoane. Dar, cum bine vedem, avem Marea Preoteasă, vocea interioară care îți spune, știe, ascultă-ți intuiția, ascultă-ți inima, pentru că este foarte bine aspectată la nivelul întregilor zodii, nu neapărat a voastră. Ascultați-vă intuiția, ce vă spune interiorul vostru, pentru că el vă va ghida ce persoane pot fi alături de voi sau vă pot ajuta pe voi în rezolvarea unei probleme, unei situații de natură materială. Haideți să vedem cu dragostea cum stați, cei care sunteți într-o pereche pentru dragii mei din Fecioară.
Dragilor, acești 6 de monede îmi spune că ați traversat o perioadă destul de armonioasă, în care chiar dacă unul a fost mai încăpățânat, altul nu prea a fost tolerant, ca să zic așa, cumva ați reușit, într-un fel sau altul, să găsiți acea cale de mijloc. În prezent avem rebelul sau împăratul, semnul zodia Berbec, poate vă spune ceva, poate are de văzut cu perechea voastră. Cert este că dacă înainte a fost așa un pic de haos și ați încercat să găsiți acel echilibru în relație, se pare că acum sunteți mult mai organizați cu împăratul. De ce? Pentru că atât partea materială cât și intimă este mult mai bine echilibrată, ca să zic așa, este mai puternică. Interesul financiar cât și interesul intim, da? Atracția. Viitorul apropiat vine cu nebunul. Nebunul care îmi spune că unii dintre voi e posibil să fi avut relații sau să aveți relații deja, sau să nu vă placă să aveți relații pe termen lung. Am două variante. Ori unii dintre voi sunteți într-o relație în acest moment, dar cumva ori nu sunteți de multă vreme, ori vă gândiți să nu fie, parcă nu vreți să faceți compromisul la final și să o lungiți așa pe un timp mai lung, unii dintre voi. Alții e posibil chiar să zice, știți, vreau să fie ca la început și să faceți așa un fel de reînnoire de sentimente, e ca și cum ai zice, știi, vreau să mă simt cum eram la început când ne-am cunoscut. Da, e posibil și acest lucru. E aici, sunt niște riscuri, poate nu neapărat riscuri, dar sunt niște compromisuri pe care unii dintre voi parcă nu prea vreți să le faceți. Vreți să vă asumați decât acele riscuri care, într-adevăr, considerați voi că sunt strict necesare, dar nu mai mult de atât. Mesajul sentimental pentru voi, dragilor, este suportul prietenilor. Se pare că sunteți ajutați, sunteți ghidați, poate fără să vreți, poate fără să știți, de către prieteni, poate sau de către ghizii spirituali sau chiar de zâne. Sunteți ghidați și de fapt, nu știu dacă neapărat ghidați, cât sprijiniți. Da? Aveți suportul amicilor, a prietenilor care încearcă să vă sprijine în ceea ce privește un anumit aspect al relației voastre. Dar nu știu ce să zic eu cu sprijinul ăsta. E cineva aici care cred că simte mai mult decât o simplă amiciție. Haideți să vedem, cei care sunteți singurei în urma văduviei, din păcate, sau a divorțului, sau a despărțirii, a separării, sau cei care nu v-ați găsit până în prezent, jumătatea, și avem 3 de monede, ghidul. Dragilor, într-un trecut nu foarte îndepărtat, aș zice că a apărut o iubire. Posibil poate la locul de muncă sau poate în timp ce voi căutați ceva de muncă, posibil. Ceva care v-a atras atenția, v-a stârnit interesul, totuși, cu voi se întâmplă ceva. Nu știu dacă unii dintre voi ați pierdut de curând o persoană dragă vouă, poate chiar partenera, sau, nu știu, o persoană dragă vouă care nu se mai află în acest plan terenal, se află într-un plan astral posibil,
sau chiar dacă se află încă pe planul terenal, totuși voi încă sunteți legați de cineva din trecutul vostru. Există aici o dependență. O dependență de cineva din trecutul vostru, pentru că există atracție față de persoana nouă, dar totuși gândul vostru, mintea voastră cumva se uită în urmă. Se uită în urmă. Ce pot eu să vă spun? Că viitorul apropiat, așa cum bine am văzut și cum v-am spus încă de la început, toată acest semn atât de magic și atât de imens cu care vine Universul, cu alinierea celor 7 planete, ne spune: trebuie să lăsăm lucruri care trebuie să lăsate în urmă pentru a putea avansa. Iar noi aici avem un 10 de spade care vorbește de renaștere. Faptul că totuși se pare că veți ieși din această stare într-un viitor apropiat și veți reuși cumva să scoateți. Sunteți voi un pic mai morocănoși așa și parcă nu vă puteți apropia de nimeni, pentru că există ceva acolo în interiorul vostru care are legătură cu cineva din trecutul vostru, care pentru voi probabil că a fost important sau poate că v-a lăsat marcați foarte profund la nivel spiritual, sufletesc, emoțional, dar cumva lucrul ăsta parcă se termină. Și în viitorul apropiat avem această renaștere în care efectiv în sfârșit reușește să iasă din interiorul vostru acel eu sau acel tu sau acel voi plin de emoție, acel copil care se bucură de poate de micile plăceri ale vieții. Haideți să vedem care e mesajul pentru voi. O conexiune psihică. Se pare că toată această renaștere pleacă de la o conexiune psihică în care comunicarea va fi dincolo de cuvinte. E ca și cum te înțelege din priviri, fără să fie nevoie să vorbești foarte mult, să explici foarte mult, pur și simplu o comunicare telepatică. Mai bine zis. Haideți să vedem și un mesaj general pentru voi, dragii mei din Fecioară. Și avem o lună nouă în Berbec, care ce ne spune? Foarte energic. Go for it. Du-te și obține ceea ce îți dorești. Acționează. Nu te lăsa. Avem energia Berbecului, energie puternică, de dinamism, de, cum să spun eu, care vrea să câștige totul. Și căruia nu este frică de provocări. Da, este un îndemn practic cu această lună nouă în Berbec care a căzut la voi, este un îndemn de a nu te lăsa, de a trece la următoarea provocare. Să culegi, ca să zic așa, să iei toată această energie universală cu care vin aceste 7 planete aliniate, în așa fel încât să nu-ți fie teamă de noi provocări și de fiecare dată să fii pregătit pentru ele, să le înfrunți și să le și depășești și probabil și să înveți din ele. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru atenția voastră. Mulțumesc tuturor celor care contribuie de fiecare dată cu like-uri, cu distribuiri, cu comentarii, cu faptul că se abonează și aici trebuie să vă spun tuturor celor care încă nu v-ați abonat. Eu vă aștept cu mare drag să o faceți, să ne întâlnim aici ca de fiecare dată, la fiecare lectură. Și până la următoarele lecturi care vor fi pentru luna martie, eu vă doresc tot binele din lume, fie ca toată această energie universală să ajungă în inimile voastre, în sufletele voastre și să vă ajute în ceea ce voi vă doriți să se împlinească. Așa că până la următoarea lectură, numai bine vă doresc multă energie pozitivă și desigur să fiți iubiți.